Orice acvariu își propune să recreeze mai mult sau mai puțin un colț din natură. Acvariile plantate și scape-urile au acest obiectiv mai mult decât altele. Dar cât de simplu este să oferim plantelor noastre condiții similare cu cele din natură? Pentru că a copia natura pare cea mai simplă rețetă, nu-i așa? Atunci când adiția de CO2 și-a făcut loc în acest hobby, a fost privită cu foarte multă neîncredere. Pe de o parte, o butelie pare un element periculos. Pe de altă parte, s-a pus problema îndepărtării de natură. Mulți pasionați de plante acvatice au avut o întrebare cât se poate de firească și de legitimă. Cine merge cu butelia în natură pentru a oferi dioxid de carbon unor plante care trăiesc acolo în mediul acvatic de milioane de ani? Și eu, ca și mulți alții, am mers mai departe cu întrebările și am vrut să aflu dacă adiția de CO2 este un proces prin care forțăm plantele să crească sau este un proces cât se poate de natural. Primul pas a fost să măsor nivelul de CO2 pe care le aveam în acvariile mele plantate și să compar rezultatele cu cele obținute de alți colegi acvariști din țară și din străinătate. Am observat că rezultatele au fost similare, cu toții am obținut valori de 2, 3, 4 mg pe litru. Următorul pas a fost să cercetez care este concentrația de dioxid de carbon în apele curgătoare sau stătătoare în care vegetația era bogată. Am comparat din nou rezultatele obținute de mine cu cele obținute de alți acvariști și am ajuns la următoarea concluzie. Chiar dacă sunt diferite, majoritatea covârșitoare erau peste nivelul regăsit în acvariu. Astfel am ajuns la concluzia că orice aș face pentru a transpune în acvariu un colț din natură, e imposibil să obțin același nivel de dioxid de carbon ca în natură. Această convingere mi-a fost întărită în anul 2003, când Crystal Castleman a publicat o carte numită Aquarium Plants. În cuprinsul acesteia se regăsesc mai multe măsurători precum intensitatea luminoasă și durata zilei, dar mai ales analize chimice ale apelor în care plantele noastre de acvariu trăiesc și cresc în mediul lor natural. Cu această ocazie am putut observa că, în afară de câteva excepții, în majoritatea covârșitoare a mediilor acvatice din care provin plantele noastre de acvariu, concentrația de dioxid de carbon este între 10 și 33 de mg pe litru. Este evident că pentru a oferi plantelor acest nivel ridicat de dioxid de carbon, este nevoie să facem adiție. Și după toate aceste informații, ne putem pune alte întrebări. Este privarea de dioxid de carbon la care supunem plantele noastre din acvariu ceva natural? De ce ne-am aștepta ca plantele să se dezvolte cu 2-3 mg pe litru de dioxid de carbon în acvariu ca și în natură, unde au la dispoziție de cel puțin 3 ori mai mult? Dar de unde obține natura tot acest dioxid de carbon și de ce nu putem să facem și noi același lucru? Aveam să aflu că dioxidul de carbon, la fel ca și mulți alți nutrienți importanți, ajung în apă în urma descompunerilor aluviunilor, frunzelor și a resturilor de vegetație, precum și prin descompunerea algelor și a animalelor microscopice sau macroscopice. Apa din acvariul nostru este ca o picătură într-un ocean în comparație cu mediile naturale atunci când vorbim despre volum, flux de apă proaspătă și stabilitate. Care sunt beneficiile adiției de dioxid de carbon? Un sistem profesional asigură de 10 ori mai mult dioxid de carbon disolvat în apă, comparativ cu un acvariu fără adiție de CO2. Asta nu înseamnă că plantele vor crește de 10 ori mai repede, ci înseamnă că veți putea crește și specii mai dificile, că plantele vor avea culori mai frumoase, frunzele vor fi mai sănătoase și mai bine dezvoltate, precum și mai puține probleme cu algele, deoarece plantele pot absorbi amoniul din apă mult mai rapid. Nu uitați că atunci când distanța internodală este mare și plantele parcă se grăbesc să ajungă la suprafața apei, nu o fac din cauza luminii slabe, ci pentru că știu că la suprafață vor găsi dioxid de carbon la niveluri de 400 mg pe litru, adică de cel puțin 100 de ori mai mult decât au disponibil într-un acvariu fără adiție de dioxid de carbon. Această foame de dioxid de carbon poate fi satisfăcută cu un sistem profesional.
Nu uitați două lucruri importante. 40-50% din componența plantelor de acvariu o reprezintă carbonul și că fotosinteza nu are loc în lipsa dioxidului de carbon, indiferent cât de multă lumină oferim. Acesta este motivul pentru care mai degrabă recomand achiziția unui sistem de dioxid de carbon decât un upgrade al sistemului de iluminare. Producătorii de plante preferă să crească cele mai multe specii emers, mai exact păstrând rădăcina în apă, în timp ce restul plantei se dezvoltă deasupra acesteia. Fac acest lucru deoarece plantele au acces la dioxidul de carbon atmosferic, practic o sursă constantă și inepuizabilă de carbon. Plantele vor crește mai repede, având la dispoziție de 100 de ori mai mult dioxid de carbon decât în apă. Mai mult, frunzele nu au alge, iar tulpinile lor sunt mult mai solide, ceea ce le face mai ușor de transportat. Partea negativă apare în momentul în care acvaristul reintroduce planta sub apă în acvariul său și aceasta trebuie să se readapteze la mediul acvatic. Își va pierde frunzele crescute emers și vor apărea altele diferite ca formă, textură și culoare adaptată mediului acvatic. Am prezentat pe larg acest proces legat de topirea plantelor crescute emers într-un material pe care îl găsești în linkul din descriere. Dacă nu ai un sistem de CO2 și plantele tale nu o duc prea bine, dacă li se topesc frunzele, dacă ai probleme cu algele în ciuda faptului că ai ales un substrat bun, o fertilizare de calitate și un sistem de iluminare decent, îți recomand să cauți și alte informații despre adiția de CO2 și despre întreținerea acvariului. Te invit să te abonezi la canalul nostru, să vizionezi materialele pe care le-am publicat deja și să rămâi aproape pentru cele care vor urma.